Bine ați venit la o nouă ediție a emisiunii Față în Față. Suntem din nou onorați să fim împreună cu dumneavoastră, să discutăm despre lucruri importante, lucruri despre suflet. Astăzi vom discuta despre religia curată împreună cu prietenul și pastorul Bunii Cocar. Bunii, din nou, avem o slujbă de îndeplinit și noi nu o luăm cu ușurință și trebuie să o spunem din start că suntem foarte preocupați de temele pe care le abordăm și ne gândim la telespectatorii noștri de fiecare dată și ne rugăm ca ele să fie benefice. Religia curată este o temă care ar trebui să ne preocupe pe fiecare dintre noi, deoarece trăim într-o societate în care există multiple religii, foarte multe religii. Și chiar și printre creștini există tot felul de valuri, grupări, înțelegeri, interpretări. Și foarte mulți oameni se întreabă, de ce atâtea religii? De ce atâtea idei? Dacă există un singur Dumnezeu, dacă există o singură Biblie ca și ghid, de unde vin toate astea și de ce? Nu am un răspuns neapărat și oricum, dacă l-aș avea, ar cere prea mult timp. Școala ardeleană știu că era în căutarea originalului. Căuta originalul și avem în Scripturi, pentru că ea este baza și ea este cuvântul revelat, avem în Scripturi o definiție care merită văzută și care chiar n-are cum să dezamăgească, asta e impresia mea cel puțin. Religia curată, spune Apostolul Iacov, fratele Domnului Iisus, religia curată și neîntinată înaintea lui Dumnezeu, Tatăl nostru, este să cercetăm pe orfani și pe văduve în necazurile lor. Deci această categorie de oameni mai puțin, în sfârșit, fericiți sau mai puțin, în sfârșit, nu vreau să spun norocoși, vreau să evit cuvântul, dar n-am altul, deci care merg pe un drum, pe o cale mai puțin fastă, mai puțin binecuvântată decât la alții, în aparență cel puțin, orfani și văduve, o categorie de oameni în lipsuri, în necazuri, în nevoi, în dureri, și să ne păzim pe noi, cei care vrem să ne prezentăm ca religioși, neîntinați de lume, neatinși, neafectați, necontaminați de lume și de spiritul lumii. Biblia spune de multe ori, nu iubiți lumea, în schimb, apropiați-vă cu dragoste de orfani, de văduve în necazuri și mijlociți, fiți-le de folos, la îndemână, ajutați-i. O definiție superbă, cred, și păcat că ea este aparent sau relativ ignorată, fiindcă avem lucruri, chipurile mai complexe, mai înalte, mai grozave, deși nu chiar cred că aici găsim destul, dacă forăm puțin, deci dacă ne adâncim în ea, găsim cam destule căi deschise pentru noi în care să intrăm și să o trăim pe această religie potrivit cu gândul lui Dumnezeu, cu așteptarea lui Dumnezeu. Despre partea a doua îmi place foarte mult să spun, necontaminați de lume, e așa de ușor să fii contaminați și așa de multă contaminare, nici nu ne dăm seama când suntem contaminați. Lumea ne fură timpul, ne fură atenția, ne complică existența și ne abate de la ținta noastră principală. Ucenicilor li se spunea, când mergeți în misiune, să nu dați bună ziua, să nu întrebați de sănătate pe drum, fiindcă voi sunteți într-o misiune și urmăriți scopul vostru. Ceea ce noi ne cam complacem în meandre, ne ducem în stânga, dreapta, est, vest, când de fapt ar trebui să fim mult mai concentrați asupra chemării, asupra scopului și chiar dacă mai trebuie să faci lucruri secundare, nu trebuie să uităm esențialul în viața noastră și prea multe esențiale sunt ignorate pentru că nu mai avem resurse sau timp sau prea grele sunt pentru noi sau aparent așa. Apostolii n-au făcut așa,
Și din prima clipă ei au fost atenți și la văduve și la orfani, i-au ajutat și cu material și spiritual și i-au cercetat și i-au găsit în închisori. Deci lucruri mult mai ample, adică dezvoltate la început. Ori noi după 2000 de ani încă suntem deficitari, cel puțin în sfera în care mă mișc eu. De obicei, creștinii sunt foarte sensibili la văduve și orfani și se implică, poate cu un gest, poate cu o sumă de bani, poate cu un pachet de alimente sau haine. Ei sunt de obicei foarte Bun, asta e nevoia receptivi. materială, dar nu e numai nevoia materială. Ei au și nevoi emoționale, au și nevoi fizice, au și nevoi spirituale. Deci asta este mai mult decât i-am dat un ban în pălărie sau am ajutat când a fost chiar. Ia, sunt convins că există oarecare atenție sau există un răspuns, dar nevoile nu sunt numai și numai financiare ale orfanilor, ale văduvelor. Astea sunt un nume generic. Cred că e vorba de toată lumea nevoie, pentru că toată lumea este orfană până la urmă, într-un fel. Toți sunt trecuți prin stări dificile și atenția noastră trebuie să sporească potrivit cu nevoile care sunt. Pentru că dacă există dorință din partea noastră, deschidere, vom și avea harul să acoperim aceste nevoi. Nu-ți scapă asta nu-mi iese din cap acum, văd că stăruiește. George Miller era un singur om, un neamț, mutat în Anglia și doar s-a dăruit lui Dumnezeu și a ajutat mii de orfani timp de zeci de ani în timpul vieții lui. Și n-a fost vreun sfânt când a pornit la lucru, era un hoț, era un bandit, un om care a stat prin pușcării. Și din el a făcut Dumnezeu un sfânt cum n-a cunoscut secolul XIX. Ce interesant despre povestea lui este faptul că el a împletit credința și cu fapta. Sigur. El de multe ori povestea că a ajuns la limită cu resursele materiale după ce a deschis Orfelinate. orfelinatul și a mărturisit cum a intervenit Dumnezeu în mod supranatural. Și foarte interesant să învățăm din experiența lui cum putem fi practicanți ai religiei curate, aplicând și credința, nu Absolut. doar fapta. Fapta are un rol important, e bine să-i Dar ajutăm, trebuie să fie împletite. dar trebuie să fie împletite cu credința. Iar, și dacă poți să spui că George Miller, după ce s-a dedicat lui Dumnezeu, n-a mai fost contaminat de lume. Dacă era contaminat, nu mai era eficient față de orfani, față de Dumnezeu, față de lume. N-ar fi lăsat acea cutremurătoare mărturie care încă vorbește, deși el este mort de atâta vreme. Este foarte interesant atunci când noi ne punem la dispoziția lui Dumnezeu, cum Dumnezeu ne răspunde credinței noastre și ne ajută. Însă noi, așa cum ai spus, suntem atât de prinși cu tot felul de activități, încât suntem prea concentrați la tradiție, la rutină și parcă greu ne dezicem sau ne dezlipim de ele ca să trăim prin credință, să fim mai mult concentrați la o traiectorie directă cu Dumnezeu și oscilăm. Cred că aș avea ceva de spus despre acest mai mult. Ce înseamnă mai mult pentru Dumnezeu și mai puțin pentru lume? Cred că dacă mereu facem această drămuire sau această cântăreală, cât e pentru Dumnezeu, cât e pentru mine sau pentru viciile mele sau pentru pasiunile mele, cred că niciodată nu voi fi foarte drept la împărțire. Și niciodată nu voi atinge nivelul pe care trebuie să-l ating de spirit sau spiritualitate, decât dacă mă desprind complet. Cred că am câteva expresii în minte. Pavel spune, acești oameni și-au pus viața în joc. El însuși spune că despre mine am pierdut totul ca să câștig totul al lui Dumnezeu. Tot ce am avut ca și câștig, tot ce am avut ca și lucruri, posesiuni sau orice, le-am socotit gunoi pentru că am vrut să-L câștig numai pe Iisus Hristos. Cred că trebuie această consacrare din nou pusă în lumină și trebuie făcută complet. Dacă aprinde Dumnezeu reflectorul lui, constatăm noi,
cu ajutorul lui, că suntem încă mult prea multe lucruri, să zicem, date spre nimicire, care se lășluiesc în mintea noastră, în sufletul nostru și noi spunem, bun, dar eu mă ocup și de celelalte. S-ar putea ca să nu aibă efect sau să nu fie acceptată această muncă de celelalte cât timp celelalte pământești, firești, în sfârșit, înțelepciunea pământească, lumească, firească, locuiesc acolo. S-ar putea să le anuleze, chiar dacă puțin a luat, dospește toată plămădeala. Chiar dacă e puțin a luat, întreaga plămădeală poate să fie afectată. Sau chestiunea cu împărțirea și hai mai mult acolo, mai puțin dincolo, nu cred că o să reușim. Va trebui să ne desprindem decisiv de tot ce este rău. Biblia spune, feriți-vă de orice se pare rău. Deși sunt îngăduite, deși Dumnezeu tolerează pentru că ne respectă voința, El spune, toate sunt îngăduite, dar nimic să nu pună stăpânire, nimic să nu mă robească, și apoi spune, feriți-vă de orice se pare rău. E serioasă chemarea Scripturii. Este foarte interesant că de cele mai multe ori observăm în viața noastră că suntem foarte preocupați de a avea o religie corectă mai mult decât una curată. Și ce vreau să spun cu asta este că în viața noastră preferăm să respectăm anumite ritualuri, rutine, și atunci când ni se aduce în față o situație de nevoie, preferăm să dăm un ban decât să mergem să-i ștergem rana. Înțeleg că Biblia spune vremea de pe urmă va fi caracterizată de forme foarte rafinate de religie. Foarte bine puse la punct. Fiecare știe intrarea, fiecare știe melodia, fiecare știe ce are de spus, coreografie, totul pus la punct. Dar spune, în vremurile de pe urmă oamenii vor avea o formă de evlavie, dar fără putere. Și Scriptura, împărăția lui Dumnezeu nu este în formă de evlavie, împărăția lui Dumnezeu nu stă nici măcar în vorbe frumoase, ci împărăția lui Dumnezeu stă în putere. Celelalte vin după. Asta e locomotiva, puterea. Celelalte sunt vagoane. Ori noi dacă punem căruța înaintea cailor, chiar că nu va face mare progres. Caii nu știu să împingă, nu pot. Ei știu doar să tragă săraci. Deci trebuie neapărat să fim preocupați sau concentrați de prezența lui Dumnezeu, de autoritatea lui Dumnezeu, de autoritatea Scripturii, neapărat. Și trebuie să facem lucrurile care chiar le cere El de la noi, nu care ne plac nouă și pe care le aprobă colegii noștri și prietenii noștri și dascălii noștri de multe ori, când ar trebui toate să le însușim de la Domnul Iisus. E mult lucru făcut, recunosc și mă bucur de asta, dar din păcate foarte mult lucru nefăcut. Adică se spunea că și fariseii dădeau zecioală din izmă, chimă, în merar, și Domnul spune, bine, astea trebuiau făcute, dar celelalte, de ce le lăsați nefăcute? Mila, dreptatea, iertarea, de ce nu legați rana celui obosit sau celui rănit? De ce nu îi luați sarcina celui căzut? Sunt aceste lucruri care le așteaptă El de la noi și altele și mai mari decât acestea, pe care le ignorăm, pentru că noi trăim, cum ai spus, într-o formă foarte corectă și să nu cumva să greșim ceva doctrinar. Nu cumva să avem vreo abatere pentru că ne ducem în fundul iadului. Nu cumva să fi greșit vreodată, că nu mai există nicio iertare pentru noi după ce ne-am botezat. Tot felul de ciudățenii. Când El așteaptă de la noi să ne consacrăm complet prin necazuri, prin căderi, prin lupte, prin înfrângeri și să atingem în sfârșit starea de om lucrător, de om încercat, de om matur, plinătatea lui Dumnezeu prin care El se poate fi slăvit sau proslăvit. Mai există un aspect. În societatea în care trăim sunt anumite preconcepții. Și anume, când, să zicem, spre exemplu, cineva este rănit sau căzut, fizic, lovit, căzut. Eu, personal, am întâlnit o situație când o persoană, nu știu din ce motiv, era căzută pe trotuar, în sânge. M-am oprit repede să văd ce se întâmplă și să cer ajutor. La care vine cineva care era în apropiere, zice, nu te atinge de el, că s-ar putea să suferi legal.
Deci există și această în societate, această idee că atunci când cineva e căzut, să nu cumva să te protejezi tu pe tine însuți mai întâi decât să vezi ce se poate face pentru cel căzut. Yeah. Well, în astfel de situații nu ar trebui să primeze nimic altceva decât nevoia omului. Toate chestiunile astea sunt zăpăceli, după părerea mea. Omul care suferă are drept la mila aproapelui, chiar dacă e bandit. Înțelegi? O are drept la milă. Și Domnul spune, milă voiesc, nu legi și jertfe. Și dacă ți amintești de omul căzut în tătâlhar, îmi place acel episod, deși e dureros. Unii l-au lăsat mort, se pare colegii lui, nu s-au înțeles la bani sau la împărțeală. L-au lăsat aproape mort. Ei au făcut un lucru rău. Dar după aceea, pe drumul care cobora de la Ierusalim, la Erihon, au mers un preot și un levit și au trecut pe alături. Și Biblia spune, au fost aceștia aproapele de care avea omul nevoie. Au fost aproapele. Nu spune Domnul Iisus, am fost căzut și ați venit pe la mine, am fost în temniță, m-ați vizitat, am fost bolnav și m-ați căutat. Aceste lucruri El le cere. Nu cred că împotriva dragostei de Dumnezeu și de semeni există lege. Așa spune Biblia. Împotriva acestor lucruri nu există lege. Dacă americanii încearcă să facă legi sau alte nații vor să facă legi și pentru asta, își pierd vremea. Pentru că dragostea e mai tare ca moartea sau e tare ca moartea. Și trebuie să se arate în toate sensurile. Știu aspectul ăsta, dar e o ciudățenie. Este o ciudățenie care s-ar putea să ne afecteze și pe noi ca și creștini. Câștigă teren. Că ne gândim, ok, vreau să fac bine și în final iese rău. Uh-huh. Well, sunt situații și de astea, dar sunt mai rare totuși. Sunt mai rare totuși. Uneori legea spune, nu trebuie să faci așa și dacă faci așa, te vor lăuda până la urmă. Dacă ai văzut cumva sau ai citit Monte Cristo sau Conte de Monte Cristo, când un om îl duce pe insula Elba, pe șeful lui, pentru că era bolnav. Și când se întoarce, alții îl părăsc pe acel om, uite că a călcat legea, n-avea voie să ia legătura cu uzurpatorul Bonaparte și proprietarul de navă sau de corabie, spune, a procedat corect, a încercat să salveze o viață. A procedat corect. Și îl promovează la capitan, la rang de capitan și pe ceilalți îi ține mai jos sau nu îi mai... îi ceartă, îi mustră. Deci sunt situații în care nu legeți trebuie, ci duh și viață și har și dragoste de Dumnezeu. Ai menționat pilda samariteanului milostiv. Yeah. Aș vrea să dezvoltăm un pic acea pildă, deoarece acolo avem mult de învățat. Amin. Ce se întâmplă este preotul vede starea omului căzut, trece pe lângă el. Ce înseamnă asta? Ce învățăm noi din această experiență? Cei care trec pe lângă situația și nu se implică în ea? Se protejează pe ei înșiși, nu vor să intre în conflict. Puteau să fie bandiți acolo, să-l fi pus pe ăsta ca momeală și să vină să-i atace și pe ei. Ei preferă o neutralitate și de foarte multe ori noi credem că e posibil o neutralitate, dar a nu face un bine, spune Apostolul Iacov, cine știe să facă, nu neapărat că poate, dar măcar știe să facă un bine și nu-l face, săvârșește un păcat. Adică săvârșește ceva, el vrea să nu săvârșească nimic, dar în ochii lui Dumnezeu săvârșește. Nu pot să spun că el e frate cu banditul, dar într-un fel îl condamnă pe acest om la moarte la fel ca și ceilalți, pentru că sunt foarte prețioase clipele în astfel de situații. So, a nu face ce ți se cere e la fel de grav în ochii lui Dumnezeu, nu în ochii societății. În ochii societății ești în ordine, n-ai făcut nimic, nu te-ai atins, nu te poate obliga nimeni să te oprești tu din drum când tu poate aveai un plan, aveai un program, nu te poate obliga nimeni. Poate erai îmbrăcat frumos, nu vrei să te mândărești. Exact, tot felul de considerente, dar în ochii lui Dumnezeu nu se poate. Ai putut să faci, n-ai avut milă de fratele tău, nu i-ai dat apă când a fugit de asupritor, nu i-ai dat adăpost, pentru el astea sunt grave. Pentru noi, nu. Lucrurile de omitere, pentru noi, sau păcatele de omitere, nu au nicio valoare. La noi să nu comiți ceva. Dar sunt atâtea lucruri pe care noi le facem
prin nefăcere, prin nefacere, care sunt la fel de grave ca și greșelile altuia, doar pentru că n-am făcut ceea ce eram datori să facem. Noi avem o datorie față de Dumnezeu și apoi față de semeni. Ți-amintește expresia lui Pavel, sunt dator grecilor, barbarilor, învățaților, neînvățaților, tăiaților împrejur, netăiaților împrejur, sunt dator pentru că am primit în inimă cunoștința lui Dumnezeu, am primit viața, am primit iertarea lui Dumnezeu și El m-a făcut dator, m-a făcut dator. Nu știu dacă mai avem timp pentru asta, dar mi-aduc aminte că într-o zi am mers cu un om care n-avea picioare și ne grăbeam să prindem trenul și la pod, înainte de a ajunge, în Reșița, de unde ai crescut matale, chiar la pod acolo, la Bârzava, venem dinspre Universal, să prindem la gara veche trenul, eu mă grăbeam foarte, mai ales că el n-avea picioare și se chinuia cumplit, mergea greu și dată se oprește așa ca un cal nărăvaș, proțăpit acolo și văzuse niște cerșetori. Și se scormonește prin buzunare, se caută să scoate niște lei, le dă niște lei lor și eu mă albeam de grabă, că nu convenea să stau cu el în gară o noapte întreagă, era seara. Și el mă explică cu cel mai sfârșit bun spirit, zice, nu puteam trece pe lângă frații lui Iisus. Un om fără picioare nu putea trece pe lângă frații lui Iisus, iar un om cu două picioare putea. Deci e vorba de ceva care pentru mine a fost o lecție de viață. Nu știu cât am însușit-o, dar nu uit, când văd un cerșetor, pentru mine este fratele lui Iisus. Foarte interesant, ai menționat o latură care îmi deschide un orizont diferit pentru segmentul următor și aș vrea să luăm o pauză, după care vom reveni și vom discuta mai pe larg despre acest aspect, perspectiva pe care noi o avem față de cei mai în nevoie decât noi. Rămâneți cu noi, vom reveni după această scurtă pauză. Community Optical Center este o ramură a misiunii International Missions Alliance. Pentru examinare optică de doctor cu o vastă experiență în domeniu, sunați la 773-486-7661. Avem o gamă extraordinară de ochelari de cea mai bună calitate, la un preț deosebit de scăzut. Pentru informații și programări, ne puteți contacta la 773-486-7661. Am revenit în studio și astăzi vă invităm la dialog despre religia curată. Și în acest segment vom discuta despre percepția corectă. Pentru că atunci când vorbim despre un sărman, despre un om în nevoi, un cerșetor, avem tendința să trecem pe lângă el și să-l, în mintea noastră, în subconștient, să-l judecăm. Păi uite, omul ăsta e întreg, are picioare, are mâini, de ce nu merge să lucreze? Noi nu putem să-l judecăm, noi ne cam judecăm pe noi. Ia, sunt situații în care știi mai mult, nu e vorba de percepție, e vorba că tu știi realitatea. Când e percepție, de obicei e cum vrem noi. Așa o aranjăm, o fățuim cum ne place nouă. Și da, probabil că fiecare om ar putea fi mai bun decât este, mai... în sfârșit mai adunat decât pare și ar putea dacă s-ar aduna, dar nu știm sigur. Anumite elemente din el, din comportament, din fizicul lui, spun asta ar fi bun de muncă. Da, dar poate că nu are emoțiile la locul lor, poate că mental nu stă foarte bine și Biblia nu ne-a pus să judecăm pe nimeni. Dacă nu-l ajuți, măcar nu-l judeca. E robul altuia și Biblia spune, pentru ce judești tu pe cineva? Nu poți să îl ajuți, stai în tăcere, pune o rugăciune și treci mai departe, dar nu-l și judeca și nu ajuta. Nu ai dreptul ăsta. În fond, eu cred că ei sunt pentru noi o șansă, pentru că Biblia, nu știu dacă spune chiar Biblia asta, cine pe sărac ajută pe Dumnezeu împrumută, dar ceva e oricum scos din Scriptură, dacă nu e chiar versetul. E pentru noi o șansă să sporim. Biblia spune, dați și vi se va da. Vi se va da poate și pe teren material, dar vi se dă în sens spiritual. Și
hai să zicem că material nu stăm foarte bine ca să ajutăm tuturor, dar putem spiritual să ne apropiem, pentru că acești oameni sunt ceva mai deschiși decât restul societății sau decât largul societății la un dialog. Mai ales dacă îl și ajuți puțin, poți să faci ceva deosebit, să-l recuperezi de-a bine. Domnul Iisus a fost prieten al vameșilor, al păcătoșilor, al bolnavilor. Pur și simplu, El i-a căutat. Niciodată nu a judecat pe niciunul. O singură dată i-a spus unuia, parcă, poate mai de multe ori, dar acum am bine în minte exemplul ăsta. Vezi, după ce te-am vindecat, să nu mai păcătuiești, ca să nu ți se întâmple ceva mai rău. Ce poate să-i se întâmple mai rău decât să fie orb sau să fie paralitic sau paralizat? Ce poate fi mai rău? Și mai rău poate fi să-și piardă sufletul, să-și piardă veșnicia prin deciziile pe care urma să le ia de atunci încolo. Deci poate fi mai rău. E o ocazie. Orice om bolnav este practic o oportunitate pentru a se zidi ceva acolo, a se construi, a se face ceva. Adică, și Domnul spunea, îi aveți totdeauna cu voi. Sunt totdeauna cu voi. Deci nu sunt o pacoste pentru voi, sunt o oportunitate pentru voi să faceți ceea ce eu doresc. Omul acesta s-a născut, spunea Domnul Iisus și consemnează Ioan în capitolul 9, ca să se arate în el lucrările lui Dumnezeu. Orice situație care pare lipsită de viață, de plină, de har, este o oportunitate ca să se manifeste acolo lucrările lui Dumnezeu. Și când se duce un credincios, valea plângerii se poate transforma. Când se apropie un om al lui Dumnezeu de el, într-un loc de izvoare, se transformă valea plângerii într-o grădină a frumuseții. Mai este încă un aspect care aș vrea să-l discutăm, și anume faptul că atunci când te cobori la nivelul unei persoane care are o imagine proastă, poate e un cerșetor, poate este un criminal, poate este o persoană pe care vrei să o ajuți, dar are o reputație proastă. Și ca tu să te dezici în mintea unora, la nivelul lui, s-ar putea să te cobori la nivelul lui, s-ar putea să îți afecteze imaginea. Să te vadă cineva și să spună, uite, l-ai văzut? Umblă cu un criminal, umblă cu un bețiv. Răspunsul ar fi, tu de ce nu umbli? Înțelegi? Chestia cu imaginea noastră e hai să spun așa, o piedică în a ne manifesta cum trebuie. Suntem prea atenți la imaginea noastră și prea puțin atenți la slava pe care o poate primi Domnul Iisus. Judecata omului va fi totdeauna aproape și, din păcate, ea a distrus pe foarte mulți. Teama de opinia publică sau opinia publică a distrus foarte mulți oameni. Și chiar nu îmi place să fiu opinie publică. Dacă am o opinie personală, nici de cum nu intru în corul oamenilor care, după părerea mea, nici nu gândesc măcar, dar sunt cu heirupul. Omul e tentat să judece ca să arate ce grozav este el. Totdeauna vede pe alții, păi tu când l-ai judecat ești mult mai rău decât cel care este judecat de tine. Chestia cu imaginea n-ar trebui să ne preocupe, pentru că Domnul Iisus s-a dezbrăcat de reputație. El a fost ocotit un bețiv, așa spune, un băutor, și n-a băut zeamă de varză sau struguri, mă rog, ci a băut, sau, dar au spus, iată, un băutor de vin, și apoi unul care mănâncă, apoi unul care se întovărășește cu vameșii și cu păcătoșii, mănâncă cu ei, păi dar un fariseu nu s-ar fi compromis vreodată la modul ăsta, și Domnul Iisus spune, da, dar înțelepciunea lui Dumnezeu a fost confirmată în mine sau în fiul omului și nu în voi. Este foarte greu pentru noi ca și credincioși să practicăm cu adevărat religia curată. Dar ea trebuie, că ori suntem victime, ori noi înșine facem greșeli și nu ne facem datoria până la capăt. Corect.
Cred că numai dacă ne separăm complet de lume, de spiritul, de competiția care este în lume, de obsesiile lumii, de, în sfârșit, lucrurile care sunt importante la un anumit timp în lume, putem avea o șansă să devenim ceea ce ne vrea Dumnezeu. Soluțiile Lui pentru vreme, pentru societate. Soluțiile Lui. Ne mulțumim de foarte multe ori că primim aprobarea în cercul nostru strâmt, cum zice Eminescu, ci voi trăind în cercul vostru strâmt, norocul vă petrece. Trăim în patru pereți și acolo ne laudăm unii pe alții și suntem extrem de fericiți, dar Dumnezeu iubește. Toată lumea are preocupare pentru toți, toate sufletele sunt ale Lui și El chiar dorește să aibă instrumente dumnezeiești în veac, în veacul în care trăim, adică slujitori ai Lui în societate, unde nu cred că ne-am ridicat, știi? Să arătăm religia curată. Noi arătăm unii altora și noi cântăm la cor și corul ne cântă nouă, dar nu avem acest impact al lui, cum am spus mai înainte, George Mueller și chiar și alții care au ieșit afară și au ieșit afară din tabără, au suferit ocara lui Iisus, au fost blamați, au fost loviți, dar au făcut-o, s-au expus deosebit. Adică nu zic neapărat că toți au avut tot ce trebuie, dar au îndrăznit pentru Dumnezeu. Iar primul veac, prin apostolii care au avut lucrătorii, prorocii și învățătorii, pur și simplu au răscolit lumea. Spuneau romanii, ne-a răscolit lumea. Și cineva spune, ne-a întors lumea pe dos. Îmi place expresia lui Olah care zicea, era o întoarcere, dar nu pe dos. De pe dos pe față. De pe dos pe față. Multe lucruri sunt pe dos. Nu știu cine va fi cel care va întoarce multe pe față, poate venirea Domnului Iisus, dar cel puțin trebuie încercat să întorci lucrurile pe față, nu să stăm tot pe dos să credem că e față. Noi suntem obișnuiți să respectăm regulile, rutinele, datinile, tradițiile și le respectăm uneori cât putem și alteori chiar cu foarte multă seriozitate. Însă suntem falimentari, aș putea spune, în ceea ce privește sensibilitatea noastră față de ce vrea Dumnezeu de la noi, la mine, în mod personal. Bine, foarte bine spus, foarte bine spus. Asta este uriașă, Petre, dacă intri în teritoriul ăsta, nu mai terminăm până diseară. Este absolut este imens. Este important, pentru că suntem afectați de cei din jurul nostru, de grupul de care aparținem, de confesiunea de care aparținem, și suntem oarecum... Nu vrem să ne pierdem prietenii. Corect. Suntem oarecum afectați sau influențați de anturaj. Yep. Noi nu avem curajul să ieșim din grup. Dar numai când ieși din tabără, se pare că ți se revelează bunul Dumnezeu. El mereu stârnește lucruri și face lucruri noi. Este pentru mine imens versetul din Ioan 5 cu 19, pardon, care spune, Fiul nu face nimic la cheremul oamenilor, nici la cheremul Fecioarei Maria, până la urmă. Nu face nimic la îndemnul lor sau la solicitările lor. Fiul nu face decât ce-l vede pe Tatăl făcând. Una. Și îi spune, dar el e Fiul, sigur. Noi ne spălăm pe mâini, ci că românii sunt pilateliști, tot timpul se spală pe mâini. Asta nu ne preocupă, nu ne privește. Dar apoi spune în Fapte 22, cred că cu 18, corect, cred că e cu 18, spune așa, Anania vine la Saul din Tars și spune, sau frate Saule, Dumnezeu ți s-a arătat și Dumnezeu vrea să fii martor al lucrurilor pe care le vei auzi de la El și le vei vedea la El. Vei fi martor. Martor care vei fi o mărturie prin tine, vei depune mărturie a ce ți-a spus și ce ți-a arătat Dumnezeu, nu în trecut, ce îți va face El de acum încolo. Ei, asta e chemarea noastră. Asta e chemarea noastră, să primim cuvântul Lui și să-L spunem mai departe și vorba lui Ezechiel. Nu va primi nimeni, frate, mărturia, să zic că toți avem o problemă la cap, ei sunt normali, iar tu care ai primit vedenia cerească și la care nu vrei să te împotrivești sau să te opui, ai o problemă, ai o boală, ai o suferință, dar nu ești tu cel real. Și Domnul spune, fie că vor primi mărturia ta, fie că nu vor primi, tu faci lucrul acesta pentru că așa te mântuiești. Foarte, foarte serios.
Și Ezechiel trebuie să spună, Ieremia trebuie să spună, chiar dacă nimeni din generație nu primește nimic. Și asta nu înseamnă că mulțimea, dacă te uiți în manualele de sănătate psihică, ei spun mulțimea stabilește normalul. La Dumnezeu nu este mulțimea stabilește normalul. La Dumnezeu este, El este normalul, El este adevărul, El este realitatea, El este calea, El este viața și El spune ce este normal. Ca slujitor, într-adevăr, sunt serioase dificultăți, că foarte puțin te bagă în seamă și de multe ori mai niciunul. Dar ei sunt normali, iar tu care îl spui, nu. Asta e prețul de apostolie. Tu iei bătaia, tu iei jorzile sau nuielele, tu iei pietrele, iar ei sunt oameni normali, frumoși, deștepți. Dar Biblia spune, în noi lucrează moartea. Purtăm omorârea lui Iisus Hristos permanent în noi, dar viața lui se va arăta undeva și va țâșni undeva. Dacă nu neapărat în dumneavoastră care sunteți prea plini și prea cunoscători și prea știți și ați rafinat formele acestea de religie foarte grozav, poate nu se va manifesta în dumneavoastră, dar undeva tot va țâșni. Uneori Dumnezeu ne pune în față ocazii, oportunități de slujire pe care noi nu le identificăm astfel. Și poate le ignorăm sau le neglijăm și nu suntem sensibili la ele. Cum ar trebui noi ca și credincioși să răspundem, să acționăm atunci când suntem puși în fața unei lucrări pe care cred că Dumnezeu nu greșește când ne dă ocazia să slujim unui orfan, să slujim unei văduve, să le vorbim unor oameni care sunt în suferinți, să vizităm bolnavi. Noi uneori le luăm cu ușurință și eu sunt vinovat de ele în aceeași măsură ca oricine, pentru că sunt atât de multe și nu le identificăm pe fiecare ca și oportunități din partea lui Dumnezeu. Cum le sortăm? Cum le identificăm că sunt de la Dumnezeu? Primul rând, prin faptul că ele vin tocmai și te nimerești tocmai acolo, adică te întâlnești cu ele. Biblia spune că nu există nimic la întâmplare, nici pericapului nu cad sau nu sunt nenumărați, adică sunt numărați, nici vrăbile nu se coboară pe pământ sau nu cad acolo fără știrea Tatălui și nici un moment de asta, de această natură, nu vine spre noi întâmplător. Înțelegi? Sunt oameni care efectiv sunt mereu în alertă. Aici este o oportunitate, o lucrare, un caz și nu trec nepăsător. Și n-ar trebui să treci nepăsător, Domnul Iisus n-a trecut niciodată nepăsător pe lângă nimeni, niciodată. Și dacă eu voi vrea să fiu unul care ia aminte sau care plătește atenție, El le va sorta mai bine pentru mine, mai clare pentru mine și voi ști mai dinainte ce am de făcut, cum El însuși știa. Dar e clar că nu întâmplător suntem noi aici. Mi s-a întâmplat de câteva ori să cred eu că sunt întâmplător într-un loc și să-mi spună cineva, tu nu ești la întâmplare aici, tu ești răspuns la rugăciunea mea. Și zic, eu credeam că mă grăbeam să trec mai departe, dar m-am oprit aici doar să zic bună ziua. Deci, noi nu știm dacă nu suntem răspunsul sau chemarea cuiva sau voia lui Dumnezeu. Ar trebui să știm, din păcate, n-ar trebui să mergem cu ochii închiși. Până și Balaam, care era un mercenar al lucrurilor sfinte pentru o vreme, el spune, Balaam vorbește, adică omul care are ochii deschiși. Și corecte să mergem și noi cu ochii mai deschiși și nu uitând că am fost iertați, răscumpărați și că am fost trecuți prin acestea pentru un scop, ca să slujim Lui și să fim instrumentul Lui pentru diferite persoane, situații, împrejurări. Am amintit acest aspect deoarece fiecare dintre noi experimentăm în viața noastră asemenea episoade. Când apar situații, apar nevoi și uneori răspundem, poate cu un ajutor material, dar nu ne implicăm și cu sprijin moral sau spiritual. Fii atent, vine acum în minte, chiar acum, în secunda asta mi-a venit în minte. Biblia spune că Iisus, pentru premiul cel mare sau pentru bucuria care a fost pusă înainte, a suferit crucea. Adică a primit voia lui Dumnezeu. Crucea e voia lui Dumnezeu. Și voia lui Dumnezeu este crucea. Și a disprețuit rușinea. Noi avem aici o cunoștință foarte specială în Chicago, în Mount Prospect, care s-a pocăit, s-a încreștinat, deși fusese într-o oarecare religie, dar istorică și fără mare practic
practică, spunea ea, și a hotărât să fie omul lui Dumnezeu, foarte determinată. Și într-o zi s-a dus la un supermagazin și, și în fața ei era un om bolnav, la casă. Și atunci a spus, Doamne, aș vrea să mă rog pentru omul ăsta, dar mi-o tem că mă respinge. Și a zis, dar dacă omul acesta se va întoarce spre mine și va vorbi cu mine, mă voi oferi să mă rog pentru el. Și omul se întoarce și spune, Doamne, ce faceți? N-am avut curaj nici atunci. Atunci am zis, uite, Doamne, ca semn că trebuie să mă rog pentru omul ăsta, fă ca pastorul meu de la biserica unde mă duc eu să vină pe ușa acestui magazin. Secunda următoare intră pastorul ei pe ușa magazinului. Și a mai pus încă un semn. Și tot n-a avut curaj să vorbească. Tot n-a avut curaj să vorbească. Adică Dumnezeu i-a dat toate cerințele sau toate răspunsurile la cererile ei, dar nu a avut totuși curajul să intre pe ceea ce i s-a deschis. De rușine. Că ce putea să piardă? Decât să-i spune, vezi, doamnă, de treabă și fii cu coană serioasă sau ceva de genul ăsta bucureștean. Dar s-a temut. Ori Domnul Iisus știa că va fi secundat de Tatăl când face voia lui Dumnezeu. Știa că Dumnezeu nu îl va face de rușine printre neamuri. Și ne trebuie să scăpăm și de rușinea asta și nici să nu ne mai temem de cruce. Asta e crucea mea. Voia lui Dumnezeu este crucea mea. Voia lui Dumnezeu este crucea mea. Altfel nu. Crucea, că noi știm mai multe despre cruce decât alții, ne jucăm. Ai atins un punct extrem de important și anume îndrăzneala noastră ca și creștini în slujire, în slujba noastră, în religia noastră curată. Nu putem fi timizi, trebuie să fim totuși sub autoritatea divină. Autoritatea cuvântului avem cu noi, autoritatea revelației în Domnul Iisus, cuvintele Lui. Pur și simplu noi avem autoritate, dar trebuie luată tot prin credință. Că ea nu ne scutură pe noi, băi, ai autoritate. E în cuvânt, ni s-a spus, Dumnezeu ne vorbește tot felul, dar nu știu, numai să ne deseneze ar trebui acum ca să pricepem ceva. El ia pe ucenici la întrebări pe drumul Emausului și spune, când o să credeți voi, domnilor, tot ce v-am spus eu sau tot ce au scris prorocii? Cât o să mai stați zăbavnici cu inima și cât o să mai vreți să fiți nepricepuți? Nu știm, nu știm, nu știm, nu știm, nu știm. S-a săturat și lumea de noi că nu știm, asta nu putem, asta s-a schimbat. Nu este drept deloc și auzi de atâtea situații și noi trecem și punem capul între urechi și ne strecurăm ca și cum am fi niște vinovați permanenți și în loc să mergem să fim de folos semenilor noștri. Cred că ne complacem într-o stare chipurile religioase, dar de fapt este o lașitate. Doamne, iartă-ne de asemenea lașitatea. Aș vrea în segmentul care urmează să concluzionăm emisiunea de astăzi și să vorbim despre felul în care noi putem să ne identificăm unde suntem în ceea ce privește religia curată și ce ar trebui noi să facem diferit de acum înainte. Ce a fost, a trecut. Dar hai să vedem ce putem face în continuare. Corect. Rămâneți cu noi, vom reveni după această scurtă pauză. Avem o gamă extraordinară de ochelari de cea mai bună calitate, la un preț deosebit de scăzut. Pentru informații și programări ne puteți contacta la 773-486-7661. Am revenit în studio și suntem foarte bucuroși să fim împreună cu dumneavoastră la această discuție foarte importantă, și anume religia curată. Cred că noi, ca și credincioși, avem loc de îmbunătățire și vrem să fim mai buni, să fim mai aproape de Dumnezeu și asta ne dorim. Spuneam că ar trebui fiecare să ne identificăm în ceea ce privește relația noastră cu Dumnezeu, lucrarea în care suntem implicați, momentul de față, fiecare în mod personal. Pentru că trebuie să fim activi până la urmă. Nu putem fi creștini pasivi și doar mulțumiți să respectăm ritualurile
și să facem acțiuni lejere. Trebuie să ieșim puțin din starea de confort și să fim ascultători de Dumnezeu atunci când El ne deschide uși și ne oferă oportunități de slujire. Care ar fi pașii de identificare a stării proprii în acest sens? Well, Scriptura spune exact cum ai spus deja, pe voi înși vă cercați-vă dacă sunteți în credință. Nu știu dacă știu niște pași propriu zis, dar e clar că Dumnezeu când ne cheamă la El, ne cheamă totdeauna cu un scop. Ne cheamă pentru ceva. Și noi, chiar dacă nu îl înțelegem foarte bine din prima clipă, dar ceva în noi, în duhul nostru, începe să pistoneze, să se miște și într-un fel ne spune, nu neapărat totul se clarifică acolo, dar vine câte cineva și ne spune, de nicăieri, vezi că dumneata ai chemarea asta sau am observat acest lucru la tine și ăsta îl mai știu numai la cineva, deci verifică dacă nu ai chemarea asta și până mai vine cineva că e dușman și tot îți spune acest lucru și atunci spui stai puțin că Domnul mă face să înțeleg că sunt chemat la acest lucru, dar de la chemare pe care El o pune undeva și la trăirea mea în care una că nu se vrea ridicat acolo sau nu se teme de acest lucru și s-au temut ei Moise sau Gedeon și atâția Ieremia au refuzat chemarea lui Dumnezeu, totdeauna ni se pare că Domnul are pe alții foarte calificați, foarte grozavi, special, făcuți din material rarisim. Ori cine ești tu să crezi că Dumnezeu cheamă cârpaci ca tine sau din sate sau din târguri modeste? El trebuie să cheme numai din capitale, dacă se poate capitale europene, dacă poate undeva pe la Geneva, Națiunile Unite, nu orice, nu orice cine. Dar Dumnezeu nu chiar funcționează așa. L-a luat pe un cioban și l-a făcut rege de marcă, nu mondială, dacă vrei, pe istorie, pe istorie, pe David. A luat un bâlbâi și l-a făcut cel mai mare orator al pământului. Deci, practic, Dumnezeu nu se uită la ce izbesc ochii, ci se uită la ce știe El că a pus. Și pentru că El ne-a făcut și ai Lui suntem, El poate să ridice pe sărac din gunoi și să-l facă să stea alături cu cei mari. Ideea asta trebuie scoasă din capul nostru că nu pot să mă duc acolo, că nu sunt eu acela. Și de fapt, tu ești. Știi când a venit la Iehu? Iehu era un turbat aproape, știi, adică foarte agresiv, luptător. Și a venit la el un fiu al prorocilor și a zis, am un cuvânt. Și ăștia stăteau acolo, așa, într-un fel, într-o curte. Și zice, pentru cine? Pentru tine. Pentru tine, căpetenii. Și l-a luat deoparte și l-a uns cu un de lemn și ceilalți l-au întrebat ce ți-a spus zurbagiul ăla sau așa ceva și el spune, îl cunoașteți, nimic, nu, spune-ne exact ce ți-a spus, nici el cât era de general, că până la urmă era totuși o căpetenie mare, nu putea să priceapă că el poate fi împăratul lui Israel și i s-a spus să facă lucruri incredibile. I s-a spus lui Hazael de către Elisei, o să faci lucruri foarte mari. Și a spune, stai puțin, eu, un câine, să fac lucruri grozave? Nu sunt capabil. Și Domnul spune, da, dar El te va ridica. În două zile vei fi tu regele Siriei sau tu vei fi împăratul lui Israel și tu vei distruge cele două case, ale Nordului și ale Sudului, Iuda și Israel. Tu vei face lucrurile acestea. Și dacă crezi ce spune Dumnezeu despre tine, și te lași dus de valul Duhului Sfânt, poți să fii. Un lucru care trebuie să-l clarifici este să nu te preocupe prea mult opinia celor din jur. Pentru că de obicei ăsta e testul, bariera pe care trebuie să o treci și de obicei opinia publică își înalță numai proprii reprezentanți care de fapt sunt ca și ea și niciodată nu va face nimic mai mult decât va menține acest status quo, adică situația de fapt. Dacă cineva va face ceva, va fi totdeauna din afară, din periferie, din locuri marginale și Dumnezeu prin acel om izbăvește. Bun, în mintea mea acum sunt multe episoade și scenarii din experiența proprie. Din trecut. Și vreau doar să menționez unul care cred că l-am menționat tangențial și la fel voi face și acum.
Atunci când Dumnezeu mi-a deschis această oportunitate de slujire prin televiziune, am fost foarte entuziasmat pentru că mă rugam să-mi dea ceva de lucru și mi-a dat. Dar am fost foarte atent pentru că știam că n-am experiență în domeniul televiziunii deloc. Și m-am rugat și am zis, Doamne, eu nu mă pricep la asta. Nu am făcut niciodată, nu am niciun fel de școală în domeniul. Background. Și am început prin credință și am prezentat ideea la un lider din comunitate, la un pastor. Și a fost foarte entuziasmat de această oportunitate. Nu mai exista televiziune creștină până în acel moment și era ceva nou. Dar, totodată, în scurt timp m-a descurajat. Și a spus foarte ferm, tu n-ai experiență în domeniu, te faci de rușine. Mai bine să nu începi. Și atunci m-am întors la Dumnezeu din nou și am zis, Doamne, dar cum să fac? Că nu vreau să te fac de rușine, că vreau ție să slujesc. Nu vreau că eu mă fac de rușine, e una, dar să te faci tu de rușine e altceva. Și atunci a fost în mine bătălia asta, lupta asta pentru o vreme. Totuși am început prin credință și am zis, Doamne, dacă e lucrarea ta și eu iau ca și a ta, eu merg mai departe. După scurt timp, după ce am început, au început mai mari probleme. Cei din jurul meu, tu vrei să te afirmi, vrei să te dai mare, vrei să apari la televizor, tu faci asta din mândrie. De ce treabă aveau ei cu chestia asta? În loc să mă încurajeze, mă descurajau și erau prieteni și erau apropiați. Și am zis, poate eu nu văd, poate eu sunt orb. O întrebare banală, dar stai. Și atunci m-am pus pe genunchi din nou și am zis, Doamne, dacă asta este din slavă de șartă, oprește acum. Nu mai vreau să mai meargă nicio zi, nicio clipă, nicio săptămână. Aveam jumătate de oră la momentul respectiv. Am suferit enorm de mult în sufletul meu și în mintea mea. Mă luptam mereu. E bine, nu e bine, e de la Dumnezeu, nu e de la Dumnezeu. E de folos, nu e de folos. Au apărut probleme financiare. După 6 luni de zile, nu mai aveam cu ce să plătesc emisia. Trebuia să plătesc emisia. Și am făcut atunci un anunț și am spus foarte sincer că avem această problemă. O să fii surprins când spun bătrâni au venit cu 20 de dolari, 10 dolari și au ajutat ca să putem să continuăm mai departe. Bisericile și ceilalți care aveau resurse nu s-au angrenat, nu s-au crăbit, nu s-au angajat. Și Dumnezeu a făcut ca lucrarea asta să continue. O spun mărturia asta pentru că e în mintea mea acum, în sufletul meu și vreau să fie de folos pentru cei care ne privesc, care poate se confrunte cu ceva asemănător. Sunt descurajați, sunt dezamăgiți, sunt criticați de cei din jur. E foarte important să alergăm la Dumnezeu și să ne raportăm la ce vrea El. Nu la ce vrem noi și nici la ce vor alții. Corect. Dacă lucrarea se nimicește, dacă e de la om se nimicește, dacă rezistă și rezistă mai mult de câteva săptămâni dincolo de ce ar fi avut omul entuziasm sau resurse, înseamnă că e de la el. Și nu-i nimic de adăugat. Dar fiecare om a trebuit să treacă prin sită, să fie testat. Lui Iisus i-a spus, vei fi regele lui Israel și l-a ajuns pe cruce. Și l-a fost regele lui Israel și a rămas regele lui Israel. Lui David i-a spus, te ung rege și a trebuit să meargă prin peșteri. Lui Moise i-a spus, du-te să scoți poporul și poporul l-a pur și simplu l-a respins pentru că a spus, ne-ai făcut viața și mai grea. Nu ne-ai făcut neapărat binele pe care crezi tu că ne-l faci. Suntem testați, dar Domnul este credincios când te cheamă. El nu te lasă să cazi sau să fii de rușine. Până la urmă, poți să aluneci, poți să ai momente de dificultate, de derută, dar El care a făgăduit că te va duce până la căruntețe sau până la sfârșit, chiar nu te lasă și pe asta te poți bizui, nu prea mult pe tine și pe succes, pe cuvântul pe care El ți l-a dat. Așa este și pot confirma asta că după scurt timp, după ce am trecut prin acel episod dificil de început, primesc un telefon de la directorul stației de televiziune pe care noi difuzam jumătate de oră și mă întreabă, auzi, s-a deschis încă o oră s-a deschis, nu ești interesat? Zic, eu sunt interesat, dar n-am cu ce. Deci nu-ți fă tu grijă de cu ce, pentru că timpul de emisie se plătește.
Și zice, comunitatea românească e mare și sunt convins că vei găsi sponsori care să te ajute. Dacă ești interesat, îți rezerv acum spațiu. Prin credință l-am rezervat. Și atunci am avut sâmbătă seara, jumătate de oră, și duminică dimineața, o oră. Deci ce vreau să spun cu asta este că atunci când ești credincios lui Dumnezeu și ești, ești angajat în lucrarea Lui, El te ajută, El te promovează, te sprijinește și absolut, lucrurile merg înainte. Vreau să fie încurajare pentru cei care ne privesc și să ne gândim foarte serios ce practicăm noi. Religia corectă sau religia curată? Este o mare diferență între cele două. Corectă în ochii noștri, că ele două, cea curată și cea corectă, sunt corectă, se cuplează. În ghilimele spus, în ghilimele, exact. Pentru că există această idee că există una sau alta, depinde de care aparții, este religia corectă. Religia mea e religia cea bună. Există ideea asta. Nici o religie nu e bună. Sau, înțeleg, asta e părerea mea, adică în chip desăvârșit. L-am auzit toată pe Billy Graham spunând, poate că tu cauți o biserică perfectă. Nu există. El spunea, am mers în toate colțurile pământului și n-am găsit biserica perfectă. Și dacă cumva ar fi una în care tu vrei să te faci membru, n-ar mai rămâne perfectă după ce intri tu în ea. Ce adevărat, okay. Ce adevărat. Deci, chestiunea cu perfectă nu există. În proces de devenire, în proces de creștere, există. Și n-ar trebui să ne opunem descoperirii sale, vedenilor lui Dumnezeu, chemării lui, și să nu fim stagnanți crezând că dacă n-am greșit și am dormit, suntem buni de pus în ramă. Nici de cum. El așteaptă să trăim ceea ce ne-a rânduit să fim. Adică dacă te-a făcut ispravnic, să fii credincios. Te-a făcut apostol, să faci apostolie. Ai darul dăruirii sau ajutorărilor, fă-ți acest lucru. Orice chemare, fiecare trebuie să-și o împlinească pentru Dumnezeu. Pentru Dumnezeu. Pentru Dumnezeu, nu pentru cerșetor sau pentru nevoiaș sau pentru păstor sau pentru o misiune. Pentru Dumnezeu. Tot ce face, să faceți ca pentru Dumnezeu. Adică pentru Dumnezeu. Dacă ai face pentru oameni, pur și simplu îți pierzi energia pentru ei după un timp, că te dezamăgesc. Poate doar pentru copii și până la și de ei te saturi într-o zi că prea te dezamăgești și ei. În rest, dar dacă e pentru Dumnezeu, e putere. El îți dă această șansă, această sprijinire, această persistență de la El. Această, nu poți să te oprești. Pavel spune, trebuie să mai alerg o dată, mai duc o dată. Sunt la sfârșit, dar mai am de făcut ceva. Pentru că e de la Dumnezeu. El dă această stare, această forță de care avem nevoie să ne împlinim. Și n-ar trebui să limităm. Asta e iarăși foarte important. Dumnezeu e tot puternic și când El este în ecuație, nu ne limităm la am ajutat material sau am fost aici noi, am avut ședințe de comitet sau în sfârșit lucruri foarte așa de obișnuite și obositoare până la urmă. Adică Dumnezeu e mai mult decât credem noi totdeauna și El spune, dau numai un episod, când a venit sirianul Naaman, acum e Siria pe hartă, de asta văd că vine Siria spre mine, s-a dus la regele lui Israel și a spus, vindecă-mă, domnule. Și a spus, eu? Asta e declarație de război. Ce e asta? Și-a rupt hainele, amărât, vai de mine, cum adică să-l vindec eu în Israel? Ce sunt noi aici, spital de vindecare, instantane? Și imediat, Elisei, care în duhul lui știa și despre discuția asta, și asta e grozav, să te conectezi cu Dumnezeu, îi spune, pentru ce ți-ai rupt hainele? Lasă-l pe sirian să vină la mine și să afle că în Israel există proroc. Dar nu proroc de nume, proroc de fapte și de putere. Când s-a dus Naaman la el, s-a dus lepros, curgea carnea pe el și pielea și arăta hidos, pur și simplu, parcă era Halloween-ul pe el. Și când a plecat la poarta lui Elisei, era altă făptură. Pielea s-a făcuse, carnea s-a făcuse sănătoasă ca pe un copil mic. Așa de proaspăt era acest om, făcut din nou. Și dacă a fost pe timpul lui Elisei, în timpul slujbei de dătoare de moarte, că era legea mozaică, cu cât mai mare trebuie să fie slujba Duhului, totdeauna, totdeauna, totdeauna. Cine ne-a spus
că s-a limitat Dumnezeu, acum s-a retras în cer și ne-a lăsat pe noi aici să facem afacerile Lui, ne-a mințit grozav și ne-a limitat și nu ne-a făcut un serviciu. Și noi trebuie să intrăm în toată posesia Lui Dumnezeu. Cu autoritate. Doamne ajută-ne, am ajuns la finalul emisiunii. Cred că discuția noastră a provocat cel puțin câteva persoane să se gândească foarte serios la chemarea lor și la religia curată. Rămânem alături de dumneavoastră în cazul când doriți să intrați în contact cu noi. Puteți vizita pagina de internet rtnchicago.com. Puteți să sau un comentariu, întrebări și noi vom face tot posibilul să vă răspundem. Până data viitoare, vă spunem mulțumim din nou, mulțumesc bunii și să ne revedem cu bine. Doamne ajută!